Anul acesta de Paște, iepurașul a fost darnic în ceea ce privește împărțirea de sancțiuni contravenționale. Chiar dacă numărul sancțiunilor aplicate în serviciul rutier a fost mai mic în această perioadă, o creștere a fost înregistrată în cazul celor de la ordine publică. Mai exact, în perioada sărbătorilor pascale, polițiștii au aplicat peste 100 de sancțiuni persoanelor care au încălcat prevederile respectării ordinii și liniștii publice, precum și alte abateri. Totodată au fost sesizate infracțiuni, în urma cărora au fost deschise aproape 40 de dosare penale. De muncă au avut și colegii lor de la serviciul rutier. Polițiștii rutieri au acționat pe principalele drumuri naționale și județene, atât în localitățile urbane cât și rurale. Au aplicat 235 de sancțiuni contravenționale în valoare de peste 66.000 de lei, fiind întocmite 15 dosare penale, 5 ca urmare a 5 accidente rutiere produse pe drumurile naționale și județene și 10 ca urmare a infracțiunilor rutiere constatate. Totalul sancțiunilor aplicate de polițiști în mini-vacanța de Paște este de 351 cu o valoare de 81.800 de lei. De asemenea, oamenii legii au confiscat bunuri în valoare de aproape 70.000 de lei. Polițiștii giurgiuveni au acționat pe perioada mini-vacanței de Paște pentru asigurarea unui climat corespunzător de ordine și siguranță publică pe raza localităților urbane și rurale. La aceste acțiuni au participat în medie peste 100 de polițiști zilnic.